Bună, dragii mei! Astăzi am să vă prezint o rețetă de fursecuri crăpate. Sunt foarte delicioși cu un gust puternic de cacao. Așadar, să trecem la treabă! Pentru început, luați un bol și puneți 140 de grame de unt la temperatura camerei, apoi turnați 360 de grame de zahărtos. Mixați la viteză mică cu mixerul până când cele două ingrediente se omogenizează. Cu ajutorul unei spatule, luați compoziția de pe marginile bolului, iar apoi continuați să mixați. Tot acest proces durează aproximativ 3 sau 4 minute. Apoi vom avea nevoie de 4 ouă întregi pe care le vom incorpora rând pe rând. După fiecare ou băgat, mixați bine de tot compoziția, apoi repetați procesul. La final, amestecați cu o spatulă până când compoziția se deschide ușor la culoare și devine cremoasă. Apoi ne vom apuca să amestecăm ingredientele uscate. Punem într-un bol 300 g de făină albă, 100 g de cacao. Atenție, cacao trebuie să fie de foarte bună calitate, deoarece vrem să aibă un gust foarte bun. Un pliculeț de praf de copt, și un praf de sare. Peste compoziția lichidă, puneți compoziția uscată treptat cu o lingură și apoi amestecați cu o spatulă. Repetați acest proces până când compoziția uscată se termină. Cu cât veți adăuga mai mult din compoziția uscată, aluatul va deveni tot mai dificil de amestecat și s-ar putea să obosim, dar putem spune că îmbinăm utilul cu plăcutul. Facem mușchi la brațe, apoi mâncăm ceva dulce, nu? La final va trebui să avem un aluat destul de tare care să nu curgă. După ce ați amestecat bine de tot, vom acoperi bolul cu o folie alimentară și îl vom da la frigider pentru 2 ore. Acest proces este necesar, altfel frusecurile nu se vor crăpa și nu vor avea acest aspect deosebit. După ce au trecut cele 2 ore, scoateți bolul din frigider. După cum puteți vedea, aluatul s-a întărit ușor. Acum, cu o lingură, luați din cantitatea de aluat și formați biluțe de mărimea unei mingi de ping-pong.
După aceea, dați biluțele prin mult zahăr pudră. Cu cât are mai mult zahăr pudră, cu atât vor fi mai frumoase la final. Apoi, așezați aceste biluțe pe o tavă tapetată cu hârtie de copt. Este important să lăsați spațiu destul între biluțe, deoarece în timpul coacerii ele se vor mai lăsa și nu vrem ca acestea să se unească. Puneți tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru aproximativ 20 de minute. Dar cel mai bine este să faceți testul scobitorii ca să verificați dacă mai este aluat necopt în interior. Frusecurile crăpate sunt gata și vă garantez că sunt foarte bune. Au o textură asemănătoare cu turta dulce, doar că au un gust puternic de ciocolată. Dacă ți-a plăcut această rețetă, nu uita să apeși pe butonul de like și de abonare. De asemenea, mă puteți urmări și pe pagina de Facebook Alina's Cuisine. Ne revedem curând cu o nouă rețetă. Vă mulțumesc!